Fix 4 ani o am pe Candy și m-am gândit să fac astăzi un clip să vă spun lucruri pe care le-am învățat eu în tot acest timp despre această rasă minunată. Poate vă interesează și pe voi un beagle. Un beagle. Beagle. Regula asta se aplică la orice câine vreți să vi-l luați. Verificați cu sfințenie locul și de la cine îl luați. Eu am luat-o pe Candy cu parvoviroză, nu i s-au dat deloc șanse la viață, am internat-o, am ținut-o pe perfuzii, pe tratamente. Da, am plătit mult mai mult să o fac pe Candy sănătoasă decât cât am plătit pe ea când am luat-o. Nu-ți lua un beagle dacă ești doar seara acasă după muncă, adică ai un program din ăsta în care ești foarte activ și nu ai timp de un câine, pentru că este un câine foarte needy, este dependent de tine și nu poate sta foarte multe ore singur pentru că intră în depresie. Vezi că din prima secundă în care o să vă cunoașteți, va ști că ești stăpânul lui și se va lipi instant de tine, este dependent de oameni și pregătește-te să nu ai intimitate absolut deloc, nici măcar la baie, la modul cel mai serios. 2 ani a luat lui Candy să se facă domnișoară, adică în primii 2 ani a fost foarte nebună, mi-a distrus Adidas, a distrus canapeaua mea de la mama, a distrus foarte multe lucruri, încărcătoare și așa mai departe, deci pregătește-te intens. Părul, dacă aș fi știut, nu cred că mai eram atât de grăbită să te iau, pentru că lasă enorm de mult păr. Ajută dacă îi periați zilnic. O tendință foarte ușoară spre obezitate, că sunt niște câini foarte pofticioși, așa că ori îi dai mesele corespunzătoare, dar faceți și mișcare, ori îi dai mai puțină mâncare. Candy mănâncă cam 2 mese pe zi. Este o rasă foarte încăpățânată, la modul trebuie să faci ca ei, trebuie să fie ca ei, dar sunt și foarte ușor de dresat și învață foarte repede. Și dacă ți iei autoritatea aceea de stăpân și știe că tu te-ai supărat pe ceva anume ce au făcut, fac ei cumva și te împacă, nu știu, o față asta așa. Îmi place foarte mult rasa aceasta, pentru că fix asta îmi doream, un câine de familie, un câine jucăuș, un câine prietenos, un câine inteligent și cu care să mă simt ca și cum aș fi așa cu un om, nu cu un câine. Ție-ți place că eu sunt stăpâna ta? Mămica ta? Îți place că te postezi pe TikTok de mică? Nu prea-i place. Orice câine ți-ai luat necesită responsabilitate și timpul tău.